plouă, îmi pare rău acum. De ce? Îmi pare rău că nu mi-am luat pantaloni. Ce-ți pare rău, mă? Că nu și-a luat pantaloni. La filmei? Nu, bineînțeles că nu. Nu, doar puțin. Doar puțin. Filmez, mă. Hello! Singing in the rain. This is us being wet. This is me being wet, că nu uit. Oh my god. Aoleu. Ok, mă plouă, alarme de gaz zero. Aoleu. Aoleu, dar bă, dar zici că dă cu dușul. Pe cuvântul. Stai să mai dăm mai jos. Vrea să nu ia umbrela. Da. Aoleu. În spate, uite-te acolo. Ce lucrează Diana? Uite ce pantaloni are ea. Ia, filmați-o și pe mine puțin. Hello, Di. Ok, aici chiar așa de aproape. Păi da. Filmez eu. Da, de ce nu? Da, aparatul, nu mai Ai ieși grijă. de aici, da? Vă nec în ploaie. Ai grijă, pune asta mai încoace așa. Hai, Diana. Hai, mom! Hai, dad! Bună pleche, bună Vlad, ești un boc! Ok, gata.